Astăzi explorăm povestea incredibilă din spatele uneia dintre cele mai spectaculoase drumuri din lume, Transfăgărășanul. Acest drum nu a fost construit doar pentru frumusețea sa, ci din teama unei invazii soviete. Să vedem cum a dat frica naștere unei realizări impresionante. În 1968, Uniunea Sovietică a invadat Cehoslovacia, provocând panică în România. Nicolae Ceaușescu, temându-se de o invazie similară, a decis să construiască Transfăgărășanul, un drum strategic prin munții Făgăraș. Drumul avea să se întindă pe 90 de kilometri, la o altitudine de peste 2000 de metri. Construcția sa a fost o provocare, în soldații și muncitorii confruntându-se cu condiții extreme. Mulți au pierdut vieți, dar pentru Ceaușescu prețul era necesar. De ce a insistat Ceaușescu asupra acestui drum? Nu era doar paranoia. Avea nevoie de o rută rapidă pentru mobilizarea militară în cazul unei invazii sovietice. Drumul, finalizat între 1970 și 1964, a devenit un simbol al rezistenței României împotriva dominației sovietice. Astăzi, Transfăgărășanul este mai mult decât un proiect militar. Este cunoscut drept unul dintre cele mai spectaculoase drumuri din lume, atrăgând turiști din întreaga lume, mai ales după ce l-a numit cel mai bun drum de condus din lume. Transfăgărășanul rămâne un simbol al unei ere tumultuoase din istoria României, unde frica a dat naștere atât tragediei, cât și frumuseții. Dacă ai ocazia, parcurgerea acestui drum îți va oferi nu doar priveliști uimitoare, ci și o legătură profundă cu trecutul României. Mulțumesc pentru vizionare, nu uita să dai like, subscribe și share.